Bună, numele meu este Virginia și bine ați venit pe canalul meu de YouTube și la un nou video. Nu uitați să-mi dați un like, un share și un subscribe pentru că m-ar ajuta foarte, foarte mult. Iar de asemenea, dacă aveți sugestii sau idei, nu uitați să mi le lăsați în secțiunea de comentarii pentru că și asta m-ar ajuta foarte mult. Ce faceți astăzi? Astăzi este a 4-a zi de vlogmas pentru mine. Mă chinui. Încerc pe cât posibil să fac chestii care să vă intereseze sau să vă placă. Nu știu dacă toate sunt ok, însă sper să vă placă. Vorbim despre cadouri de Moș Nicolae, pentru că numai ce vine acum în câteva zile, și să vedem despre ce să le oferim oamenilor dragi nouă, cadouri drăguțe care să placă, dar în același timp să fie accesibile ca și preț, mai ales în condițiile în care aveți foarte mulți oameni de mulțumit. Am filmat în locul meu preferat la BM. La BM sunt foarte multe chestii drăguțe, în special în preajma Crăciunului, și anume chestii care să vă ajute pe voi, chestii tip set, adică așa cum am spus, pentru un coleg de muncă, pentru un prieten, pentru, nu știu, o persoană din familie. Ei bine, aceste chestii sunt, așa cum am spus, la un preț accesibil. Sunt drăguțe, sau așa o chestie specială, așa cum am spus. Am filmat, o să vă las imediat filmulețul în care vă explic și câteva chestii. Încerca să filmez cât de cât secțiunea de mini cadouțe. Însă înainte vreau să vă spun ce cred eu că trebuie și ce consider eu că sunt cât de cât ok. Mai ales că este Moș Nicolae. Noi știm că de obicei, pentru copii în special, dulciurile sunt cele care primează și care de obicei se pun în ghetuțe, și cred că da, asta este tradiția în special, însă noi, mai ales pentru persoanele apropiate, tindem să mai luăm câte ceva. Și acum, așa cum am spus, având în vedere că este Moș Nicolae, consider că nu trebuie să cheltuim foarte mult, pentru că, așa cum știm, vine Moș Crăciun și atunci acolo sunt și mai multe fonduri de depus, pentru că vorba aia, Moș Crăciun este mai bogat, nu? Și consider că pentru Moș Nicolae o cănuță cu, nu știu, în special aici, nu știu în România, dar aici sunt foarte, foarte populare mixurile de ciocolată caldă, așa cum am să vă arăt. Sunt foarte populare și chestiile, mixurile de cookie, adică vine o mică tigaie în care poți să-ți faci tu mixul. Sunt multe chestii din astea gen tip mix. Eu, așa cum am spus, consider că astea sunt chestiile pe care ar trebui să le cumpărăm în perioada aceasta și cred că este cel mai accesibil și cel mai drăguț. Și așa cum am spus, dacă sunteți din Anglia, consider că BM este locul cel mai potrivit pentru așa ceva. Am să vă las imediat filmulețul și ne vedem după. Din păcate, o filmare mi s-a șters, așa că am să atașez doar una, însă o să pun niște poze. Aici este colecția pentru cei care sunt pasionați de Harry Potter. Găsiți foarte multe acolo, o grămadă de mici cadouri. Nu sunt doar cu Harry Potter, sunt și cu alte personaje sau filme, cred. Însă asta mi s-a părut cea mai complexă, așa că găsiți acolo tot ce vreți. Și aici sunt pozele cu acele cănițe, așa cum v-am promis, cu mixul de ciocolată și cele cu ciorap deasupra sau mănuși. Sunt foarte drăguțe, după cum vedeți, deci aveți de unde alege. Bun. Acum, așa cum v-am arătat și v-am spus puțin mai devreme, lucrurile sunt destul de ok acolo și ați văzut, sunt drăguțe, găsești. Nu știu cât de mult găsești acum pentru că a fost Black Friday și pentru că toată lumea a izbucnit și a intrat în priză cu cumpărăturile, însă cred că ei și tot fac stocul și o să mai găsiți. Nu știu dacă până în Moș Nicolae, pentru
că nu știu dacă postez video ăsta prea târziu, însă încă mai aveți timp. Oricum, dacă să vă dau o alternativă unde puteți găsi seturi drăguțe, însă nu știu dacă este la fel de low cost, să spun, seturile drăguțe le găsiți și la Waitrose, au seturi în care au și o băuturică și sunt chestii drăguțele cu o băutură, cu o căniță. Cred că este suficient și cred că o să găsiți în majoritatea magazinelor, dar chestii care chiar sunt calitative și care chiar cred că se merită și care chiar cred că se potrivesc pentru această sărbătoare, le găsiți aici. Astea sunt recomandările mele. Lăsați-mi mai jos dacă voi aveți mai multe recomandări sau dacă voi credeți că, nu știu, trebuie să punem mai mult. Bineînțeles că dacă stăm să ne gândim la seturi unde găsiți cadouri, găsiți peste tot, cum este și Boots, cum sunt majoritatea magazinelor tip cum e Super Drag, de exemplu, însă, așa cum am spus, cred că deja sărim la seturi care costă undeva la 20-30 de lire și cred că pentru Moș Nicolae este suficient. Asta este recomandarea mea, așa cum am spus, lăsați-mi în comentarii dacă voi aveți mai multe idei. De asemenea, astăzi este numărul 4 și o să deschidem numărul 4, mi le-am scos, deja mi l-am pregătit. Deci numărul 4 este imens, imens, îl ador, nu mai pot. Deși cred că astea care au... ia să vedem ce este acesta. Nip and Fab Exfoliate. Cred că este un exfoliator. Ia să vedem ce scrie, că nu mă pricep. Dacă scrie în engleză, scrie cleanser. Da, este un cleanser care și exfoliază. Ia să vedem dacă miroase. Eu am problem cu mirositul. Miroase a portocale. Deci cred că este ceva puternic. Drăguț, am să-l încerc și pe asta. Până acum am două cleansere în acestea, bine, un toner și un cleanser pe care trebuie să le încerc. Am să încerc să văd ce și cum, trebuie să mă mai interesez pentru că nu vreau să, așa cum am, să-mi apară tot felul de chestii, dar o să vă fac un review, așa cum am spus, la sfârșitul celor 24 de zile sau 25 de zile, încă nu știu sigur câte are, sincer nu m-am uitat. Dar asta am primit astăzi și având în vedere că am făcut și chestia asta, eu vă mulțumesc foarte mult că v-ați uitat la mine. Ne vedem mâine. Nu uitați să-mi dați un subscribe și un like pentru că mă ajută foarte mult și de asemenea să-mi lăsați în comentarii orice sugestie sau părere. Eu vă pup, pa, pa!